Thank you very much. I'm the only one who is not going to speak in Romanian because I don't know to speak in Romanian, but also because it is very unique. This is the first time that the CNP logo is on this meeting, on the Kadakia meeting. And in this regard, it's really a very special event because we at the CNP, and I'm the past president of CNP, recognize the excellence and the scientific content and the educational activity that we are doing here, that you are doing here, and we appreciate it a lot. And following this, we decided to join forces, and that it's going to be under the auspice and support and collaboration of the CNP, the International College of Neuropsychopharmacology, which is the oldest college of neuropsychopharmacology. And the idea is that in the future, we'll do some more collaboration and to make sure that on top of the excellent content that you got here, there's going to be some infusion of intercontinental content and participant. And I wish the best of luck to all of you, and thank you for starting this collaboration. După cum știți, an de an oferim premiile și bursele profesor Marin Curle. Anul trecut am oferit 10 burse copiilor cu rezultate bune la învățătură din mediile defavorizate. Anul acesta vom face la fel. În următoarele momente voi anunța următorii bursieri și invit alături de noi. Ingrid Mihailă, Semănăm noi. toți vom anunța. Mulțumim domnului Andronic pentru ajutor și indicare. Alexandra Ilie, Eliza Lazar, țin să vă spun că 4 sunt din Galați și 5 copii sunt din Brăila. 6 din Brăila, mă scuzați. Clara Maria Dragu, Maria Tudote, Marian Ștefan Bran, Georgiana Lăpelai, Georgiana Lăpelai, Andreea Daniela Mănule, Andreea Burtea, Maria Tudote. Oferim acest cadou simbolic domnului profesor Zohar, organizatorilor. Vă mulțumesc tuturor. Salut pe această cale managerii de spitale de psihiatrie,
prietenilor noștri, fraților noștri din Republica Moldova. Mulțumesc echipei mele, mulțumesc doamnei șef de lucrări Eva Maria Ielcan, pentru ajutor. Mulțumesc tuturor. Mulțumesc și doamnei profesor Anita Bălăiță. Mulțumesc. Mulțumesc celor doi îngeri ai mei, doamnei psiholog Ioara Ligoraș. Mulțumesc asistentelor și infirmierelor care întotdeauna au fost alături. Și doresc să mulțumesc familiei mele pentru că m-a susținut, m-a suportat în ultima perioadă. Fetiței mele, care îi promit că vom face turul din patrula cățelușilor după ce se încheie conferința. În încheiere, doresc să mulțumesc mamei mele pentru efort, pentru educație și model. Vă mulțumesc! Vă mulțumesc și vă invit să mergem la restaurantul Pro, acolo unde va avea o mică recepție. Mulțumesc!